Salutăm bun, sunt Vale, alături de mine este Neon. Neon. Știu că mulți aveți o problemă, ce am avut-o, când vă apare la folder un caut, naut, ceva gen, că nu-l găsește și nu-l puteți șterge. Ai pățit vreodată? Ca să-ți apară un folder și să nu-l poți șterge. Da. Dacă ești la tutorial te va ajuta. Scrieți CDD și acum luați locația de la ăla. Eu nu știu, o să dau proprietăți și vă apare locație. Ce user valid desktop, de exemplu, cum e la mine, da? Bun, dați un space și îl puneți, dați paste. Da, nu. Paste. Nu. Deci proprietăți. Cloud out fiind item, așa ceva gen. Bun, paste. Dați enter și după veți da dir/x. Bun, și veți găsi aici toate chestiile. Scrieți rmdir/q/s și fișierul ăla. Ca să fac o copie la virtual dj și vom șterge la doar de test. rmdir/q/s și puneți ăla de acolo. Care e acolo? Cum e la mine, de exemplu, ăsta de aici. Virtua 1.lnc. Apăs enter. Am scris numele greșit. O puteți da mark și luați, dați paste și na. Name is invalid sau îi puteți scrie numele la virtual. În fine, dar mie nu găsește un folder de la, deci da, v-am arătat. Dacă n-ați înțeles ceva, să-mi spuneți în comentarii. Eu am fost Vali, până data viitoare v-am lăsat și da. Pa! Where the freaks at?